Dragi crescători de iepuri, astăzi o să vă arăt iepurii mei din rasa uriaș german gri. Aici avem o femelă de 3 luni, foarte frumoasă. Aici avem un masculaș de 4 luni, foarte mare, masiv. Aici avem o femelă de uriaș german, are 9 luni, este gestantă, foarte frumoasă. Blândă. Aici avem o femelă de 8 luni, are 7 puișori, a fătat 8 și au rămas 7. Foarte frumoși.